Salutare tuturor fraților și bine v-am găsit cu acest video inedit care împreună cu altele va face parte dintr-o secțiune distinctă a canalului meu pe care am ales să o inițiez deoarece simt foarte puternic că această nouă posibilitate poate ajuta un număr foarte mare de oameni în anii foarte delicați care urmează. Cu toții vedem că au loc schimbări majore chiar acum pe foarte multe planuri. Cu siguranță că îngrijorarea majoră a multora este legată de siguranța financiară, din ce în ce mai mulți oameni având dificultăți în găsirea și mai ales menținerea unui job cât mai convenabil, lucru rar în lumea foarte instabilă în care ne aflăm acum. Același lucru se întâmplă și pe piața financiară, pe care se pot observa de asemenea schimbări din ce în ce mai clare și surprinzătoare. Mult cunoscutele valute tradiționale, după cum ar fi dolarul, euro, lira sterlină sau francul elvețian, încep să piardă teren în fața monedelor electronice sau a criptomonedelor, iar eu sunt sigur că mai toți ați auzit și despre cea mai importantă dintre ele, Bitcoin. Deja există peste 4.000 de criptomonede diferite în lume la momentul la care vorbesc, iar valoarea lor de piață sare de 700 de miliarde de dolari, cotă care crește pe zi ce trece, datorită faptului că din ce în ce mai mulți oameni folosesc acest tip de monede, altele noi apărând în mod constant. Printre acestea se află și viitoarea criptomonedă Pi, care vine cu niște caracteristici foarte interesante și care promite multe. Voi mai face cel puțin încă 2 videouri cu alte 2 criptomonede similare, care promit și ele foarte mult, așa că vă invit să vă abonați la canal și să activați notificările. Dar ca să revenim la moneda Pi, spre deosebire de Bitcoin, aceasta nu necesită echipamente foarte scumpe și performante pentru minare, adică pentru generarea de noi unități Pi. Nu este nevoie decât de un smartphone pe care să fie descărcată și rulată aplicația Pi Network și veți găsi link de download în descrierea și în primul comentariu al acestui video. Minarea este total gratuită, iar la rata actuală minimă pot fi minate ușor câteva unități pe zi. La fiecare 24 de ore este nevoie de un click pe butonul de minare care va funcționa în toate cele 24 de ore, chiar dacă telefonul este închis, deoarece aceasta nu are loc în telefon, ci în sistemele celor de la Pi. Aceasta nu va mânca nimic semnificativ în plus din baterie sau procesorul telefonului, toată acțiunea de minare desfășurându-se în afara telefonului dumneavoastră. Proiectul Pi sau Pi conține 3 mari faze. Prima fază a fost faza beta, cea în care s-a răspândit la cât mai mulți oameni prin intermediul aplicației și în care s-au pus bazele structurii și ale comunității. Faza 2 în care ne aflăm chiar acum este faza de testnet, în care se dezvoltă nodurile pentru PC, acolo unde va exista și blockchain-ul Pi Network. Este de asemenea și faza în care se va implementa KIC, Know Your Client, cunoașteți clientul în traducere. În alte cuvinte, utilizatorii vor trebui să se autentifice cu ajutorul documentelor de identitate. Foarte curând urmează să pornească și un marketplace pentru moneda Pi, în care utilizatorii vor putea cumpăra bunuri și servicii utilizând această monedă, fapt ce va crește valoarea acesteia, lucru care ajută la plasarea mai rapidă a ei pe piață. Faza finală sau a treia, faza de mainnet, este cea care se pare că va intra în vigoare în aproximativ un an și va presupune următoarele. Rata de minare a monedei se va înjumătăți, adică halving, toate conturile frauduloase vor fi eliminate, va fi calculată suma totală a Pi-ului minat de toate conturile legitime și se va decide numărul monedelor Pi în circulație, iar în cele din urmă va fi listată pe piața liberă
acolo unde va putea fi cumpărată sau vândută. Foarte important de știut, actuala viteză a minării va mai persista pentru încă doar 12 luni, atunci când va fi înjumătățită sau chiar oprită, iar eu vă recomand să profitați la maxim și vă invit să vă abonați la contul meu de Pi Network, urmând linkul din descriere, codul meu invitațional fiind Tommy Spațial, exact ca și numele canalului meu, fără el, voi neputând să vă înscrieți. Sau dacă aveți alți cunoscuți care v-au invitat sau vă invită, vă puteți abona la ei, nu este nicio problemă. Pentru a vă da niște indicii legate de cât de mult promite acest proiect și de cât de serios este, trebuie să știți că ei au sărit de la 1 milion la peste 10 milioane de subscriberi în doar puțin peste un an, lucru remarcabil pentru că nicio altă criptomonedă, printre care și Bitcoinul, nu a avut această rată de convertire. Pi Network a fost lansat chiar de ziua Pi, adică pe 14 martie a anului 2019. Este un proiect inițiat de 3 doctoranzi ai prestigioasei universități Stanford, grecul Nicholas Kokkalis, chinezoaica Cheng Diao Fan și Vincent McPhilip din Trinidad Tobago. După cum vedeți, 3 oameni foarte diferiți din 3 rase diferite. Sistemul este deja operațional în peste 150 de țări și 32 de limbi, printre care și limba română, și include și o secțiune de chat în mai multe limbi, cel în română fiind destul de activ. Misiunea și viziunea celor 3, în propriile lor cuvinte, este următoarea: să construim o criptomonedă și o platformă de contracte smart, securizată și operată de toți oamenii, și să construim cea mai inclusivă piață de la persoană la persoană, alimentată de Pi, cea mai folosită criptomonedă a lumii. Asta, pe cum și multe alte informații utile și interesante, pot fi găsite în secțiunea White Paper din meniul principal al aplicației din partea stângă, existent numai în limba engleză momentan. Am citit de 2 ori aceste informații și credeți-mă că a meritat efortul. Este posibil să fac un alt video legat numai de asta. Dar acum, haideți să vă explic ce trebuie să faceți pentru a vă racorda la Pi Network și a începe minarea propriu-zisă. Nu trebuie decât să descărcați aplicația, după cum v-am mai spus, pe care o puteți găsi fie în Play Store pentru Android sau App Store pentru iPhone, fie direct din linkul meu de afiliere din descriere. După ce instalați aplicația, vă vor apărea 2 variante prin care să vă creați contul, prin Facebook sau telefonul mobil. Cea prin Facebook este cea mai simplă și cea mai indicată de mine, deoarece sunteți verificați imediat, pentru telefon trebuind să primiți un cod pe care îl introduceți pentru autentificare și verificare. Apoi vă va apărea un meniu simplu în care este necesar să vă introduceți prenumele și numele corecte, iar puțin mai jos trebuie să vă alegeți un username. În fine, o ultimă fereastră se va deschide în care trebuie să introduceți codul de invitație de la cel care v-a făcut invitația. Dacă doriți să fiți în echipa mea încă o dată, acest cod este Tommy Spațial împreunat. Este important să vă verificați contul imediat prin cel puțin una din cele 2 variante, pentru că dacă vă pierdeți telefonul sau vă delogați din aplicație și nu sunteți verificați, vă veți pierde acest cont. Cel mai sigur este să vă creați contul utilizând Facebook-ul, în acest fel verificarea având loc automat. Nu încercați să vă creați conturi false, multiple. Riscați să pierdeți absolut toate conturile și unitățile Pi acumulate. O persoană distinctă nu poate avea mai mult de un cont Pi Network. Pentru a începe minarea, trebuie să atingeți butonul fulger alb indicat foarte clar pe ecran în partea dreaptă la mijloc. În momentul în care butonul devine verde, înseamnă că minarea a început.
Cifra de sub Fulger indică rata de minare pe oră, iar totalul unităților minate în timp real este afișat în partea centrală de sus. Minarea are cicluri de 24 de ore, iar pentru ca fiecare nou ciclu să pornească, va trebui să dați click din nou de fiecare dată pe Fulger pentru a-l reactiva și a-i schimba din nou culoarea în verde. Foarte important aspect de luat în calcul aici. Pentru a vă maximiza eficiența procesului de minare, nu vă grăbiți să activați minarea neapărat imediat după momentul activării contului Pi. Cel mai bine este să vă gândiți la ora cea mai convenabilă vouă în general și să activați minarea în jurul acelei ore. Acum, mai departe, dacă dați click pe Fulger atunci când este activ, puteți vedea cele 3 roluri de bază disponibile fiecărui utilizator. Primul este cel de pionier. Este rata de minare de bază oferită din oficiu oricărui utilizator activ. De acum și până la sfârșitul anului viitor, această rată va fi de 0,10 pi de minare pe oră. Al doilea rol este cel de contributor. Este cel care își creează un security circle sau cerc de securitate alcătuit din persoanele cele mai credibile pe care le cunoaște acesta. Rata de minare maximă pentru acest nivel este oferită dacă introduceți un număr de 5 persoane care trebuie să mineze și ele. În prezent, această rată este de 0,10 pi pe oră, adică de 0,02 pentru fiecare dintre cele 5 persoane. Și în fine, al treilea rol și cel mai important poate este cel de ambasador. Cel care a invitat cel puțin un om în Pi Network este considerat ambasador. Dar cine aduce 7 sau mai mulți oameni noi va mina la o rată mai mare, cu condiția ca oamenii aduși să mineze și ei, după cum urmează. Între 1 și 6 invitați, rata este de 0,025 pi pe oră pentru fiecare om. Dacă aduceți între 7 și 20 de oameni, aceasta crește la 0,05 pi pe oră, adică se dublează. Între 21 și 40 de invitați ea crește la 0,06, între 41 și 60 crește la 0,07, apoi între 61 și 80 este de 0,08, între 80 și 100 de invitați 0,09 pe oră, iar în fine, dacă săriți de 100 de invitați, rata este de 0,10 pi pe oră pentru fiecare. Asta înseamnă că dacă aveți peste 100 sau 100 de invitați și ei minează toți, rata voastră de minare va fi de 10 pi pe oră. Și nu este un sistem piramidal. Primim o recompensă numai pentru oamenii aduși de noi personal și doar atât. Este un sistem meritocratic și de bun simț. Un alt aspect foarte important este procesul de cunoaștere a clientului sau KIC, de care am amintit deja. Atenție, se vor pierde toate unitățile Pi acumulate de la persoanele invitate care nu vor reuși să treacă de verificarea identității. Este o măsură justă și de bun simț, după părerea mea, care indică și mai clar seriozitatea proiectului. Așa că vă rog să aveți grijă să-i faceți pe pionierii voștri să înțeleagă faptul că trebuie să-și introducă numele complet și corect, chiar în momentul înscrierii, ei nemai având după aceea decât 14 zile pentru a-și corecta datele. Fiecare va primi la un moment dat direct în aplicație o invitație pop-up, trebuind să răspundă mai întâi la câteva întrebări, după care va avea doar 48 de ore pentru a completa datele necesare și a trece KIC-ul. Cine nu răspunde la întrebările din pop-up va pierde șansa de verificare la acel moment, urmând să primească o altă invitație în viitor. Metoda cea mai sigură de verificare este cea prin pașaport. Mai multe despre acest proces într-un video ulterior, eventual. Următoarea etapă va fi wallet-ul sau portofelul electronic, locul din care vă veți putea gestiona unitățile Pi și veți putea să faceți tranzacții sau să cumpărați bunuri sau servicii. Cei de la Pi Network nu s-au decis încă ce fel de wallet-uri să folosească, ei trebuind să aleagă între cele custodiale și non-custodiale.
Wallet-ul custodial are avantajul că este mult mai user-friendly, fiind creat chiar de către Pi Network, fiind și mai ușor de utilizat, dar ridică întrebări legate de securitate, având în vedere că de acest aspect se ocupă altcineva și nu noi. Wallet-ul non-custodial este creat de fiecare utilizator în parte, care își va crea singur propria securitate, dar dezavantajul constă în faptul că acesta trebuie să aibă cunoștințe în domeniu și va cere efort și timp pentru realizare. Deocamdată, moneda Pi nu are nicio valoare, asta urmând a se întâmpla la intrarea în faza mainnet, când valoarea acesteia va depinde de modul și de frecvența cu care va fi folosită de către utilizatori. La fel s-a întâmplat și cu Bitcoin, nu uitați. În încheiere, ce aș putea să spun decât grăbiți-vă, pentru că mai sunt doar 12 luni în care mai puteți mina la viteza actuală, aceasta putând fi chiar oprită atunci. Nu vă ia mai mult de 1 minut pe zi pentru a intra în aplicație și a vă reactiva minarea, nu plătiți niciun ban, deci eu zic că efortul merită. Așa că vă invit încă o dată să minați cu mine folosind codul TommySpațial și linkul aflate atât în descriere cât și în primul comentariu al videoului. Acum, concentrarea maximă trebuie să fie pe procesul de minare, pentru că asta ajută atât pe cei care minează, cât și la creșterea proiectului Pi Network. Dacă v-a plăcut acest video, puteți da un like și un share, iar dacă aveți întrebări sau nelămuriri, eu vă aștept cu nerăbdare în secțiunea de comentarii sau aveți și datele mele de contact în descriere. Nu uitați de asemenea să vă abonați la canal pentru a nu pierde următoarele cel puțin 2 videouri pe care le voi face la un moment dat legate de alte 2 proiecte similare proiectului Pi Network, aceste proiecte fiind lansate de foarte puțin timp și în care veți putea mina la o viteză simțitor mai mare decât în cazul Pi. Vă mulțumesc pentru atenție și până la următoarea întâlnire vă urez să minați cu bine!